Căută aici. Am aflat că ești aici și am venit. Ai venit degeaba, Sonia. Am venit pentru că știu că ți-e frică. Mie e frică. Da. Ți-e frică să fii fericit. Tu îți dai seama că noi acum putem să fim împreună? Că nu ne mai poate sta nimeni în cale. Mm-hmm. Ai puțină încredere în mine. Mm-hmm. Pleacă din curtea mea. Mă însor cu Ana. Alex. Pleacă, am spus. Alex, tu nu erai așa. Tu erai blând, erai calm, erai drăguț, tandru. Da. Mm-hmm, eram blând, eram calm, eram drăguț, eram tandru pentru că trebuia să păstrăm un echilibru în casa asta. Mm. Sonia, mi-am dat seama că iubirea asta noastră e o boală și ți-am spus de mii de ori. Nu mint, mi-am dat seama că nu te mai iubesc. De ce minți? Iubirea asta e ceva unic. Ceva extraordinar, ceva cu care te întâlnești o singură dată în viața asta. Nu știi cât ești de norocos. Nu, dar asta n-a fost iubire. Asta a fost doar o... O ce? O atracție fizică uriașă, da? Care ne-a înnebunit pe amândoi. Ce milă mi-e de tine. Hai să plecăm. Hai să plecăm și o să scap de toată vina asta. Ai puțină încredere în mine. Înțeleg. Mă rog. Așa cum poate să înțeleagă o femeie îndrăgostită. Dar mă imagine ceva. Mm. Ce iubești tu la Ana? Ce iubesc eu la Ana? Da. Inocență, tandrețe, mm-hmm. Firesc, mm-hmm. Omenesc. Mm-hmm. Sonia, relația asta dintre noi doi încalcă toate principiile morale, creștinești, da, tot. De când trăim noi cu principii morale, creștinești? Păi uite, ultima oară când am verificat, trăiam în lumea asta. Lumea asta nu știe de noi. Și ce vrei, Sonia, să-ți spun? Hm? Să spun că te iubesc, că ești lumea mea? Că tu ești totul pentru mine? Că în fiecare dimineață te visez pe tine? Ce vrei, Sonia? Adică chiar vrei așa să te mii la nesfârșit? Știu una și bună. În viața asta există opțiuni. Așa. Alegeri. Uite ce zic. Dă mie noaptea asta. Ultima. Și... după... știi tu ce alegi. Mai bine. Nu prea pot. Te trebuie să vină acum colegii mei de facultate. O să vină și Petru. Să facem petrecerea burlașilor și... da, nu pot, chiar am treabă. Până vin băieții, vreau să trăiești pentru mine.
cu aceeași intensitate și pasiune cu care ai trăit atunci când ne-am îndrăgostit. Nu. Eu o să mă sor cu Ana. Și dacă tu faci ceva, nu știu, să întrerup nunta sau să o faci pe Ana să răzgândească... Ce o să faci? Momentul o să dispar definitiv din viața ta. Ne-am înțeles? Lasă-mă. De ce? Și mie ți-am spus, nu vreau să murdăresc cu nimic nuntea asta. De ce? De ce trebuie să fie așa? Când eram cu Tudor, ai fi făcut orice, ai fi mușcat din mine și acum când sunt liberă, ce faci? E dragoste între noi, înțelegi? E o atracție bolnavă și, pe bune, de cât ori vrei să-ți mai spun. Da, înțeleg. Era într-o situație emoțională dificilă. Pleacă, te rog. Pleacă. Între noi doi nu e dragoste. Ba e. Tu nu înțelegi. E dragoste. E dragoste combinată cu o fascinație sexuală. E ceva ce nu toată lumea de pe pământul ăsta are ocazia să trăiască. Deci nu mă nebuni. Nu mă nebuni, nu mă distruge, te rog frumos. Cu prețul vieții mele, mâine mă însor. Cu prețul vieții mele, eu mâine o să-i spun lui Tudor. Asta dacă nu pleci cu mine în Costa Rica. Ți-am spus. Dacă faci asta, dispar definitiv din viața ta, da? Ai înțeles? Tu mă sun, Ana, da? Fii decent. Te rog. Bună, iubita mea. Bună, ce faci? Ce faci tu? Nu ai spus că... Nu vorbim, nu ne vedem cu o zi înainte de nuntă? Că așa era promisiune. Știu, dar mi-era foarte dor de tine. Și mie, iubirea mea, dar... Știi cum e? Promisiune e promisiune. Alex, număr minutele până la nuntă. Doamne, și eu. Și eu. Și ea. Tu ce o să faci? Cred că o să ies în club cu fetele. Toate vor o petrecere a bulăcițelor. Foarte bine, iubita mea. Foarte bine. Și ea. Duceți-vă, o să fie bine. Prea cred. Iubita mea, te pup. Te pup și te iubesc, da? Pa, pa. Ce e? Ce s-a întâmplat? Ce? Nimic. Chiar așa de dor îți e de el, de nici nu mai poți. Da. Nu vrei să cerem nota și să mergem? Bine, hai. Ce e de râs? Cine ești așa sobru? A, și asta e de râs? Dar pasă grijile de bărbat însurat deja. Uite ce e. Eu o să mă duc până la magazin să fac niște cumpărături pentru petrecerea de seară. Și pe tine te rog să pleci. Nu plec până nu mi-arăt unde ți-ai tras-o cu Ana. Păi, încetează. Ai, jură-te că ai făcut dragoste cu ea. Nu ți-e rușine, stai aici aproape goală și... Pudicule. Păi asta o să fie casa mea și Anei, da? Ce nu înțelegi? Eu și Ana ne căsătorim mâine. Știi de ce nu fac eu un scandal așa de pomină? Dar de ce să faci scandal? Pentru că nu vrei să fugi cu mine, nesimțitule. Tu nu înțelegi. Tu nu înțelegi. Da, încă aștept divorțul, partajul, că doar nu o să te-l pun pe tine să fii hamal în port, ca să trăim noi bine. Dar de ce hamal în port? Am auzit eu, am citit de fapt pe undeva că în port lucrează puține femei. Deci, nu e un loc periculos.